Namaste, bine ai venit la o clasă scurtă de yoga pentru oboseală cronică. Pentru această clasă vei avea nevoie de o cărămidă de yoga sau o carte groasă și un spațiu în care să nu te deranjeze nimeni pentru următoarele maxim 20 de minute. Am să te invit să te întinzi pe burtă, și să faci o pernă din palmele de la sol, una peste cealaltă. Miști ușor șoldurile. Relaxezi tălpile. Relaxezi omoplații și umerii. Și începi ușor, ușor să observi respirația în partea din spate a plămânilor. Lasă ca greutatea corpului tău să fie susținută în totalitate de pământ. Și începi să observi senzațiile corpului din vârful capului până către tălpi. Iar acolo unde găsești tensiune sau durere, am să te invit să expiri lung pe gură. Observă fiecare parte a corpului tău, fără să omiți nicio zonă. Observă cum se simte corpul tău în această postură. Care este starea ta generală în acest moment, la început de clasă? Începem să adâncim respirația și observăm cum abdomenul apasă în podea, coastele se dilată, iar pe expirație, totul coboară către pământ, coastele se apropie. Inspir, coastele se dilată, abdomenul apasă ușor în pământ. Expir și relaxez tot corpul. Și ultima dată, inspir adânc, adânc, adânc. Expir pe gură cu sunet și mă relaxez. De aici vom aduce palmele sub umeri și ne ridicăm ușor în cobra și de câteva ori cobor ușor, șerpuind spatele. Aduc un număr în față, apoi pe celălalt, iar apoi mă ridic din nou, mă ridic și cobor, în felul în care se simte bine pentru tine acum, fără să exagerez, îmi protejez zona lumbară. Și revenim centru, aducem coatele la sol pentru sfinx, răsfir degetele la mâini și apăs ușor palmele în podea, iar apoi fac această acțiune de a trage salteaua către piept și deschid pieptul printre brațe. Respir aici, ușor, ușor împing abdomenul către coloană pentru a alungi zona lombară și respir. Scot gâtul dintre umeri. Și lăsăm urechea stângă către umărul stâng, aducem privirea către umărul stâng. Activăm nervul vag, acel responsabil de a intra din simpatetic în parasimpatetic, de a calma sistemul nervos. Respir aici.
revin cu privirea în centru, aduc capul în centru și schimbăm, aducem urechea dreaptă către umărul drept, privirea către umărul drept. Respir aici. Aduc privirea înapoi în centru, aduc capul în centru, las capul să atârne în jos și relaxez zona cervicală. Poate mișc capul lateral, da, nu. Iar apoi aducem palmele sub umeri și ne ridicăm ușor în palme și genunchi pentru o serie de cat cow organic. Câteva momente doar observi cum vrea să miște corpul tău aici. Încheieturile mâinilor sunt sub umeri, genunchii sunt sub șolduri. Poate mă uit către un șold, către celălalt. Arcuiesc spatele și îl rotunjesc. Las capul să atârne atunci când rotunjesc spatele. Nu mă grăbesc. Fac mișcarea lent și conștient. Și revin în poziție neutră, ne vom așeza ușor, ușor pe spate. Genunchii sunt îndoiți, exim brațele lateral, depărtez tălpile la nivelul saltelii și încep să aduc genunchii într-o parte, iar apoi în cealaltă de câteva ori. Pot adăuga capul în direcția opusă a genunchilor. Și revin centru. De aici aducem tălpile la nivelul șoldurilor. Ridicăm ușor șezutul și împingem baza coloanei către călcâi. Aducem glezna dreaptă în exteriorul genunchiului stâng. Extindem din nou brațele lateral. Și de aici las genunchii către dreapta și respir. Pot întoarce capul către stânga. Dau voie să-mi rotesc coloana vertebrală și să deschid șoldurile. Respir. Observ dacă țin multă tensiune aici, de fiecare dată când întâlnesc o tensiune, fie în minte, fie în corp, expir cu sunet. Și observ cum corpul meu se liniștește, se relaxează, se moaie. Relaxez piciorul stâng. Îl relaxez mai aproape de sol. Văd ce se întâmplă dacă îi dau drumul. Următoarea respirație ridic, revin în poziție neutră, resetăm, ridicăm ușor bazinul sus și jos de câteva ori, dezlipez coloana vertebrală de la sol și o aduc înapoi vertebră cu vertebră. Și ultima dată. Și aducem glezna stângă în exteriorul genunchiului drept și lăsăm ambii genunchi către stânga, întoarcem privirea către dreapta. Respir.
Respir aici, relaxez întreg piciorul drept. Îl relaxez mai aproape de sol. Respir. Mi-aduc atenția către cele patru stadii ale respirației, care sunt inspirația, o mică pauză, expirația și o nouă pauză. Observ acest ciclu, acest parcurs al anotimpurilor propriei respirații, în timp ce continui să-mi relaxez piciorul drept. Ambii umeri sunt către sol, cât mai aproape de sol. Îmi dau voie să mă odihnesc, având atenția asupra respirației și rotind profund coloana vertebrală, de la baza ei până la jumătate. Următoarea inspirație activez abdomenul și revin, aduc picioarele înapoi, tălpile la sol, brațele pe lângă corp, inspir și ridic ușor bazinul, apoi cobor. Încă de două ori, inspir, ridic, dezlipesc coloana, vertebră cu vertebră, expir și cobor. Și ultima dată, fără să mă grăbesc, apăs în tălpi, apăs în palmi, expir și cobor. Aduc genunchii la piept, îmi dau o îmbrățișare, extind brațele în față și doar cu ajutorul brațelor încep să mut genunchii către o parte, piept și cealaltă parte în față. În sens circular de câteva ori, masăm sacrumul. Și schimbăm direcția. Mișcarea o facem de la nivelul mâinilor, mâinile mișcă picioarele, picioarele nu fac niciun fel de efort. Această clasă este perfect potrivită pentru acel moment în care ai avut un somn prost, care nu ai reușit să te odihnești, sau în care ai încercat să te odihnești, poate în timpul zilei și nu ai reușit să adormi, sau ai o minte hiperactivă. Este minunat pentru a opri acea agitație mentală, agitație fizică. Ajungem cu genunchii la piept, încrucișăm gleznele și ne ridicăm ușor în șezut. Deci o să ne întoarcem și ne întâlnim în downward facing dog și încep să îndoi un picior, îndoi pe celălalt, de câteva ori scot gâtul dintre umeri, ținem gâtul între umeri de ori de câte ori ne este frică sau ne este rușine, vrem să ne protejăm, însă cine plătește este corpul. Așa că relaxăm gâtul, extind piciorul drept sus, îndoi genunchiul, deschid șoldul lateral, revin cu piciorul la sol și schimbăm, extind piciorul stâng sus, îndoi genunchiul și deschid șoldul lateral, revin talpa la sol, privesc în spațiul dintre tălpi și îmi imaginez că solul este un aluat pe care îl frământ cu ajutorul tălpilor. Dau această calitate solului și frământ ușor acest aluat, ca și cum picioarele mele ar fi elastice, în timp ce împing șezutul sus, extind și îndoi câte un picior pe rând. Respir aici. Două picioare drepte, ridic degetele la sol, împing călcâile cât mai aproape de pământ, chiar dacă ele nu ajung. Și apropii abdomenul de picioare, las capul să atârne. Deci vom apropia un pas tălpile
de față și le depărtăm la nivelul saltelii și apucăm glezna dreaptă cu brațul, cu palma stângă, ne rotim către dreapta. Revin și schimbăm. Palma dreaptă în exteriorul gleznei stângi. Mă rotez către stângă. Și revin. Revenim, aducem tălpile în spate, călcâle cât mai aproape de sol și de aici vom îndoi coatele pentru Dolphin Pose. Respir, las capul să atârne, poate pășesc un pas sau jumătate de pas în față, împing șezutul sus, genunchii pot fi oricât îndoiți. Respirăm aici, împingem podeaua cu brațele, cu palmele, cu tălpile. Nu ne lăsăm să ne colapsăm. Nu ne prăbușim în podea, ci creștem din podea. Respir. Iar aceste inversiuni în care capul este mai jos decât inima sunt foarte, foarte liniștitoare pentru mintea agitată, pentru agitația fizică, emoțională. Respirăm. Încă 3 respirații profunde aici, împing șezutul sus. Aduc genunchii la sol, îi depărtez, aduc degetele mari împreună și coborâm Child's Pose. Respirăm. Lăsăm abdomenul să se relaxeze către pământ. Îi dăm spațiu. Deci mă sprijin pe degete și pășesc către dreapta. Extind brațele în față către dreapta, peste piciorul drept. Revin centru și merg către stânga. Revin centru, aduc palmele sub umeri, foarte, foarte ușor și încep să mă îndrept, vertebră cu vertebră, capul se ridică ultimul. Apropiem genunchii și câteva momente observăm efectele acestei inversiuni. Înălțăm spatele, împingem vârful capului către cer, baza coloanei către pământ, relaxăm umerii. Deci ne rotim către dreapta, palma stângă în exteriorul brațului, piciorul drept, privesc în spate. Revin centru și schimbăm, mă rotesc către stânga și privesc în spate, relaxez umerii. Revin în centru. Deci ne vom folosi de cărămidă. Ne așezăm din nou pe spate cu genunchii îndoiți. Și vom așeza cărămida la a doua ei înălțime sau cartea. Ridicăm ușor șezutul și poziționăm cărămida deasupra sacrumului. Exact acolo unde începe, unde în partea superioară a șezutului, nu în zona lombară. Câteodată rămân fără cuvinte în timpul clasei, se mai întâmplă. Extindem brațele pe lângă corp și oferim toată greutatea trunchiului deasupra cărămizii, deasupra pământului. Putem extinde brațele pe lângă urechi, ușor bărbia către piept. Și respir.
Revin cu atenția către cele patru stadii ale respirației. Pauza dintre respirații, momentul când aerul intră în corp, se oprește, iar apoi părăsește corpul. Dau voie să-mi las toată greutatea coloanei a spatelui deasupra cărămizii. Las corpul greu, greu, greu. Deci aduc un genunchi către cer, aduc pe celălalt. Extind un picior sus, extind pe celălalt, Viparita Karani. Pot aduce brațele pe lângă corp și respir. Împing călcâile către cer, aduc degetele către față. Închid ușor ochii. Dacă picioarele încep să tremure, este un semn foarte bun de relaxare a sistemului nervos, de descărcare a tensiunii în exces. Lasă ca tremuratul să apară, continuă să împingi călcâile către cer, iar apoi îndoi un genunchi, aduc talpa la sol, îndoi pe celălalt, aduc talpa la sol. Foarte ușor ridic șezutul de pe cărămidă și cobor spatele vertebră cu vertebră. Aduc genunchii la piept și masez sacrumul stânga-dreapta. Încrucișez gleznele, mă ridic pentru câteva momente și vom aduce cărămida pe partea ei lungă, între omoplați, ne așezăm. Genunchii îndoiți, o poziționăm cam la linia în care se află sutienul pentru femei. Și aici lași ușor capul pe spate. Dacă vă este greu să ajungeți cu capul la podea, puneți o pernă sau încă o cărămidă sub cap, astfel încât să puteți respira cu ușurință. Extindem brațele lateral, aducem tălpile împreună și deschid genunchii, astfel încât tălpile sunt în namaste, șoldurile deschise. Deschid inima, alungesc abdomenul, deschid șoldurile și corectăm postura de aducere în față atunci când stăm foarte mult la calculator, pe telefon. Sau dimpotrivă doar vrem să ne protejăm inima aducând umerii în față și jos. Facem exact opusul, aducem umerii în spate și jos. Atenția către respirație. Fiecare tensiune este întâlnită de un expirat lung. Dau voie să-mi relaxez interiorul coapselor. Să las genunchii să cadă mai aproape de pământ.
las toată greutatea spatelui meu deasupra cărămizii. Deschid pieptul, las umerii pe spate. Cu ajutorul palmelor, apropii genunchii, iar apoi mă rotesc într-o parte și alunec de pe cărămidă, pe care o dau foarte ușor deoparte, cu minim de efort, și revin pe spate, Shavasana, depărtez picioarele, depărtez brațele de corp, astfel încât corpul meu nu atinge niciun alt obiect sau altă parte a corpului. Am spațiu. Inspir și expir aici. Mi ofer greutatea pământului, greutatea mentală, emoțională. O dau pământului să o transforme, să o alchemizeze în hrană și nutrienți, în odihnă. Am să te invit să rămâi aici pentru cât timp ai nevoie, poate chiar să mergi ușor, ușor, să aluneci către somn și să odihnești. Îți mulțumesc tare, tare mult pentru că ai grijă de tine. Dacă ți-a plăcut această clasă, te invit să te abonezi la canalul meu Yoga cu Desire pentru noi experiențe pentru corpul, mintea și spiritul tău. Namaste!